Filipescu. M-am apucat de vlog mai de mult. Și vreau să îmi renoiesc canalul. Chețelul meu aici tușește. Urâtă. Și vreau să atrag cât mai mulți abonați. Deci vă voi informa. Voi face foarte multe chestii pentru voi. O să muncesc până să ajung la numărul care am avut înainte pe canalul anterior. Am avut aproximativ 400-500 de abonați. Dar le-am închis pentru o perioadă că n-am putut să postez. Și acum mi-am renoit canalul. Să știți, mă cheamă Radu Filipescu, încă nu mi-am pus o poză de profil. Dacă găsiți acolo Radu Filipescu cu literă R mare, F mare, dați like-uri și vă aștept pe pagina mea, canalul meu de YouTube și pe pagina mea de Facebook. Acolo puteți să lăsați provocări. Căutați Radu Filipescu pe Facebook. Căutați, acolo puteți să lăsați provocări pentru episoadele cu provocări care le voi face. Vă salută Wendy, ce faci? Auziți pe papagalul meu, urlă toți aici. Mai am, desigur, un pic să plec la școala vieții, că s-a terminat vacanța. Dar e bună școala pentru ceva. Dar noi ajunge cioban ca toți ciobanii. No, cam atât pentru episodul acesta. Voi reveni data viitoare. Dacă vă abonați, dați-mi idei la comentarii de videoclipuri sau orice, dar abonați-vă. Vă salut! Pa!